Aceasta este bateria cu funcționare pe freon. Așa cum v-am spus, ea se montează în locul bateriei standard cu funcționare pe agent termic. Va trebui să fim un pic atenți aici și să o potrivim perfect pe locul de montaj. După ce s-a introdus bateria în centrala de ventilație, racordurile, după cum vă dați seama, se fac prin aceste două prize prezente pe capacul centralei și un lucru pe care nu l-am spus încă, bineînțeles că avem nevoie, ca la orice aparat de aer condiționat, și de o unitate externă. Unitatea externă conține freonul, bineînțeles, un R32. Se interconectează cele două echipamente, unitatea externă cu bateria din interiorul centralei de ventilație și astfel vom obține partea de rece vara.